Bună ziua, oameni buni! Avem un caz mai special cu un foarte mare impact emoțional. Avem o doamnă cu 3 copii, 3, 4 și respectiv 9 ani. Nu au unde să stea. Printr-o conjunctură, un dialog undeva pe Facebook, s-a cunoscut cu prietenul nostru Cristi, care l-am ajutat la reconstrucția casei. Cristi e aici cu noi. Salutare! Cristi a ajutat cu un loc unde să stea pentru o perioadă, pentru, eu știu, cât poate și el, pentru că are și el soție, are și el 5 copii și nici el nu poate să-i țină prea mult. Acești oameni au nevoie de o locuință, au nevoie de ajutorul vostru. Doamna, din câte am înțeles, a fost alungată din neamuri, din Galați, a fost amenințată și așa mai departe. Are 3 copilași și avem nevoie de o locuință, un loc unde să stea, un ajutor, orice puteți face pentru doamna asta, pentru că e cu copiii mici aici. Are nevoie de ajutorul vostru. Nu știu ce putem face, comunitatea noastră, dar vă rog frumos, haideți să o ajutăm, că are nevoie de noi. Spuneți-ne așa, mare, ce s-a întâmplat? Ați venit de la Galați, ați ajuns aici, ați fost amenințat acolo? Da, am fost amenințată de amanta fostului concubin, da, de la Brăila, și inclusiv cu concubinul înainte a plecat din Germania. El zicea că să mă împacă, dar eu am aflat într-o discuție că vrea să mă omoare împreună cu fosta lui amantă, cu copii paralel cu mine. Am descoperit că avea tot așa 2 copii paralel mai mici ca ăștia 2. Da. Spuneți, părinții a spus că nu vă ajută. Nu are cum, că e recăsătorit cu alt bărbat. Tata la copii am înțeles că sunt plecați, nu vă ajută. Ăla e la smulți de tecuci, nu poate să mă ajute el. Deci au abandonat copiii, nu vor să audă nici măcar alocație, nici... Nu, are alocația de la stat o are, dar nu... Nu, pensie alimentară, așa. Nu. Pensie alimentară nu plătesc, nu nimic, nu? Păi tocmai azi că de asta vrea să-mi facă felul, pentru că e frică că îl dau în tribunal pe ăsta. Și am înțeles că băiatul de 9 ani nici nu merge la școală, deocamdată nu. Ar trebui ăștia la alți mici să meargă și ei la grădiniță. Dar în mare parte aveți nevoie de un loc unde să stați, cineva să vă ajute și cu copiii, să vă ajute cumva să vă întrețineți, nu? Da, eu sunt... Deci în domeniul meu am avut grijă de oameni bătrâni, în serviciul meu. Am lucrat adică dacă ar fi cineva, ai putea avea grijă de cineva, dacă ți-ar oferi un adăpost. Contra schimb, da. Da. Deci nu sunt una care să dă înapoi. Mă ajut și în grădină și orice ce se poate de... Inclusiv și mână de bărbată, nu mă dau înapoi în toate. Oameni buni, acești 2 copilași, cu această mămică și cu băiețelul, voie de voi. Nu treceți cu vederea, pentru că este foarte, foarte grav acest caz. Oamenii ăștia nu au unde sta, nu au unde locui, nu au ce mânca. După cum vedeți, oamenii spun că în România se trăiește bine, dar din nefericire, uitați că sunt cazuri reale acestea, nu sunt făcături, nu sunt regii, cum face Recorder, da? Sunt cazuri reale. Deci avem nevoie de ajutorul vostru. Vă rog frumos să vă implicați, lăsați-mi mesaj în privat, aveți numărul meu de telefon și pe site-ul moșutv.ro și pe TikTok și pe Facebook, Asociația Moșu TV, Generația Schimbării. Cei care se pot implica, vă rugăm frumos, contactați-mă să ajutăm această familie cum putem. Mulțumim!